Pe ce te-a pus? Wow! Dacă nu te filmezi aici. Da. Ce faci, mama? Patrick, ce faci, mami? Să dai pe găinușă? Îți place? Da, mama? Vai, ce repede te dai! Wow! Te dai repede? Wow! Îți place, mama? Îți place? Și pe acolo vrei? Vrei și pe topogan? Pe topogan vrei? Hai! Facem o tură pe găinușă. Să dăm un giro, ha? Ce are acolo, mama? Unde? Acolo are ciocul? Și unde are ochișorii? Ochișorii? Nu, acolo. Ochișorii unde are? Ochișorii, mama? Acolo ochișorii, așa! Așa, bravo! Fai, ce tare te hinzi! Ai, și fără mâini poți! Păi de mine, ești la avansat, ai ajuns la categoria avansat. Mai poți, Patrick? Da! Bravo, Patrick! Vezi, mami, ce știe copilaj, Și acolo vrei? Da, vezi, că la Cris, copilul e mereu la Dar de ce nu, nu? Nu pe acolo, nu pe acolo.